Vreodată nu mi l-am pătat, pe nimeni nu am deranjat, că respect am câștigat. Hai mă, George, cântă-ne! Nu mai poate, frate. Băi, seama, nu poate. Adevărat, ăsta chiar l-am sculat de un tom. Hai, la pădure. Pe cine? Ăsta e de cu ochii lipiți la geam. Ia, că stau. Păi și eu, nici nu mă... Ia și pot. Nu s-a spus și o melodiată. La amândoi. Ai video? Da, mă, e video. Păi n-ai. Să ne dea pe YouTube, tată! Capra cu 3. Ia uite, mă, s-a dus la Da, a fost DJ-ul acolo. Eu tot să duc un vot. și ăsta stă frumos, că fără brățară nu merge. Că n-are niciun fan, nu este poza. Zic acolo. Ce bine așa, da? Mamă, uite-l, mă, de unul imediat în mașină. George, Suferă. mamă, uite-l, uite-l. Adina, uite-l. Boscheta, un boscheta. YouTube. Să vină moartea în căiat, să vină, să vină. Gata? Mi se pare că am apăsat aici. Bă,